Bună seara, stimați telespectatori! Suntem în direct la Sara pe Deal. Așa ar trebui să înceapă o emisiune, nu? Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a emisiunii Fără Mârza. Sau cum se cheamă emisiunea asta? Without Mârza, nu? Without Mârza. Asta e ca congratulations. Without Mârza, televiziunea noastră este mai săracă. Without Gavril Mârza, politica locală este mai modernă. Stimați telespectatori, Bucovina TV, televiziunea non grata. Știți foarte bine, domnul Gavril Mârza, de când de senator, nu a fost niciodată la un post de televiziune local, cu toate că este președinte de partid. Mai mult de atât, supărat pe faptul că noi am insistat în diferite moduri ca dumnealui să fie prezent aici, domnul Mârza a dat ordin în partid nimeni să nu mai participe la vreo dezbatere a televiziunii Bucovina TV. Mai mult de atât, domnul Mârza a spus cine merge acolo pleacă, adică cine va fi prezent în această emisiune nu va mai avea loc la masa PSD-ului. Practic, cine va fi prezent la Bucovina TV se situează în afara partidului. S-a creat o situație destul de ciudată. Oameni cu care vorbeam, eu știu, telefonic cel puțin o dată pe săptămână din PSD, cum ar fi domnul Donțu, domnul Milici și alții, nu mai au curajul nici măcar să-mi răspundă la telefon, pentru că se gândesc că cine știe ce privighetorii vor spune domnului Mârza că au vorbit cu mine la telefon. Deci, practic, s-a creat așa un zid al Berlinului între Bucovina TV și domnul Mârza. Sigur, aceleași voci din PSD spun că abia așteaptă ziua când domnul Mârza va lua calea pensiei, calea nepoților plimbați în parc, pentru ca PSD-ul să-și poată vedea de drumul său și anume de politică. Ceea ce face domnul Mârza nu se cheamă politică, se cheamă regimul rasist de la... Ăla era la... știi unde? La Pretoria. Ai auzit de regimul rasist de la Pretoria? Da, regimul fascist domnului Mârza sau cum? Dacă nu ești de acord cu noi, ești împotriva noastră. Cam așa e domnul Mârza. Stimați telespectatori, în această seară, culmea, nu vom avea o emisiune electorală, nu vom avea o emisiune cu subiecte politice, ci vom avea o emisiune în care veți auzi despre oameni cu funcții mari în acest județ care sunt acuzați de lucruri extrem de grave, foarte grave. Nu chiar cele mai grave, dar printre cele mai grave. Dă drumul la titlu. Liliana Sebeștin îi impută 1,5 miliarde de lei vechi lui Adrian Cășuneanu. Domnul Cășuneanu, fostul... Da, nu, tu aveai scrisul ăsta mai mare. Hai că tu ai un cap rotund, frumos, așa. De ce nu faci scrisul cât toată banda? Așa, în fine, haideți să-i spunem bună seara și bun venit doamnei Liliana Sebeștin. Bună seara și bine v-am găsit. Aveți emoții, știm că aveți emoții, v-am promis că le veți depăși după primele 3 minute de emisiune. Oricum ați vorbit mai bine decât domnul Dumitru Mihalescu, ceea ce înseamnă că sunteți pe drumul cel bun. Stimați telespectatori, doamna Liliana Sebeștin, om de afaceri local, spune că domnul Cășuneanu, prin diferite vorbe dulci și promisiuni, ar fi determinat-o să împrumute 1,5 miliarde de lei vechi și apoi acești bani nu au mai fost înapoiați. Nu e asta toată povestea. Doamna Sebeștin povestește despre o întreagă luptă cu sistemul, cu caracatița din Suceava. Dânsa ne va povesti exact de ce s-a izbit, de ce anume nu poate să-și recupereze banii, deși pare să că are acte și dovezile ar fi de partea dumnei. Am spus se pare. Haideți în primul rând să aflăm exact cine este doamna Liliana Sebeștin. Spuneți-mi, sunteți suceveancă? Nu. Eu sunt venit în județul Suceava din anul 2002. Cum am ajuns în județul Suceava în anul 2002? Eu am avut foarte mulți parteneri de afaceri aici în zona dumneavoastră, mulți agenți economici care am lucrat cu ei. În ce domeniu de afaceri ați deci cu produse petroliere am lucrat. Și afaceri grele. Grele. Grele, nu grele. Important să... în 2002, deci cum am ajuns eu în județul Suceava, în 2002 mi-a plecat o cisternă de pe platformă de la noi, de la rafinărie de la Onești,
Deci fără acte. Individul era din Rădăuți. Atunci am venit pentru prima dată la noastră în Suceava. Am depus o plângere penală împotriva acestui individ. Dar cu toate că deci am dus o luptă cu acei polițiști de acolo, de la noi din zonă. Din Rădăuți sau din Onești? Din Onești. Da. Eu anunțând la momentul ăla, deci cisterna respectivă a plecat, pentru că eu am plecat imediat, deci a ieșit mașina din cisterna din rafinărie. Am plecat la bancă pentru ordinul de plată, deci individul să verific la bancă. În prealabil, cisterna a plecat fără acte, fără absolut nimic. În anul 2002, dumneavoastră ați avut pe generalul Neamțu. Da, așa. Corect. Am venit... Ca șef al poliției, a Inspectoratului Județean de Poliție Suceava. De Poliție Suceava. Mai rețineți numele persoanei din Rădăuți? Care Viorel Hâj. Domnul Viorel Hâj. Da. Am înțeles. Chiar din anul 2002 am început foarte mari... Da, domnul Hâj, de altfel, un cunoscut om de afaceri sucevean. Da. Foarte... Deci dumneavoastră ați ajuns la Suceava pentru că domnul Hâj v-a luat o cisternă fără... Deci mașina respectivă, cu toate că el mai avea o datorie de achitat față de mine, deci, ca agent vechi, care am lucrat cu el, acest individ mai avea o sumă de achitat din urmă și banii erau tot pentru niște motorină care ați fi livrat? Motorină, da, o cantitate de 18 tone și ceva. Atunci am venit în județul Suceava, am depus plângere la domnul Neamț, am intrat în audiență, am discutat, ceea ce am întâmpinat foarte multe probleme cu acel individ. N-am știut că... Acel individ fiind domnul Hâj. Da. Având o influență foarte mare în zonă. Da, în zonă. Am știut atunci pe timpul ăla că așa se lucrează în Poliția Suceava, deci culmea după 8 ani de zile să mă izbesc de același sistem. Nu știu dacă acești oameni erau atunci în funcție, n-am legat situația. Atunci cineva m-a urmărit, am fost obligată și forțată, deci tot la fel, ce mi se întâmplă acum cu acest individ cășunean, așa mi s-a întâmplat atunci. Deci eu acum de ce lupt pentru acești bani? Pentru că acești bani sunt împrumutați din bancă, în schimb atunci n-am luptat datorită faptului că erau banii mei și deci n-am. Dar ce ați pățit atunci la Fălticeni, a spus? Sau... Nu, la Suceava. Aici. La Suceava, da? A spus că se repetă istoria, dar n-ați terminat de povestit ce ați pățit atunci cu domnul Hâj. Atunci m-am deplasat la Rădăuți, am lăsat actele respective. V-am spus, el având o influență foarte mare aici în zonă. N-am mai luat... Dar domnul Hâj acum tot cu afaceri se ocupă? Nu mai știu, de existența lui chiar nu mai știu și nici nu mă interesează acest om. După aia, tot în 2002, ați avut aici cum să zic, cu pădure răsturnat, un vânt foarte puternic în care... cu doborături? Da. Am licitat la Câmpul Moldovenesc, un parchet în exploatare, am luat undeva 3000 de metri. Am pus o echipă din Focșani, erau acei indivizi. Mi-au făcut foarte multe probleme. Chiar de asta am și venit, pentru că la un telefon dat de... Era pe timpul ăla în 2002, la Câmpul Lung, era domnul Flocea. Era la acolo din Câmpul Moldovenesc. Da. Eu având număr de telefon, un inginer de acolo mi-a dat telefon, zice, doamnă, veniți că ăștia fac ravagii, vând lemn, vând avizi, eu sunt niște distruși de oameni. După aia am venit eu personal, m-am închiriat o casă aici în zonă, în care mi-am adus și copii. Și de atunci am rămas în zonă. Deci asta e istoria venirii dumneavoastră la Suceava. Ca să vă puteți gestiona afacerea odată cu licitația câștigată la acele doborături, da. A trebuit să vă mutați în zonă pentru că altfel erați furată. Atunci mi-am făcut buletin de Suceava, deci vă dați seama că dar locuiți în Gura Humorului, nu? Fiind din altă zonă, normal că la licitație erau... Era mai greu. Da, era mai greu. Și mi-a făcut firma aici, în Câmpul Moldovenesc, mi-am făcut... Dar locuiți în Gura Humorului sau în Câmpul? Acum da, deci am din 2005, din 2004 locuiesc în Gura Humorului, pentru că datorită faptului copiii mi-au urmat liceul din Alexandru cel Bun în Gura Humorului.
Un liceu foarte bun, mi-a terminat cu o medie bună și acum e în anul 2 la facultate. Dar din cauza acestui individ că m-a blocat, deci acum 2 ani i-am împrumutat banii. Deci, bun, ca să nu pierdem firul bani. poveștii. Dumneavoastră ați ajuns în Suceava, am stabilit cum ați ajuns dumneavoastră în Suceava, v-ați mutat cu tot cu copii, înțeleg că nu sunteți căsătorită? Sunt divorțată. Sunteți divorțată, deci dumneavoastră și cei 2 copii, o fată și un băiat, am înțeles că aveți? Am o fată de 18 ani și băiatul de 22. Mulți ani înainte să vă trăiască copiii. Așa. Și v-ați mutat aici în zonă. În zonă, da. Așa. Cum l-ați cunoscut pe domnul Adrian Cășuneanu? Deci pe domnul Adrian Cășuneanu l-am cunoscut prin intermediu, nu știu, acum eu stau și mă gândesc și am făcut legătură cam tot ce mi s-a întâmplat în județul Suceava. Eu am cunoscut în 2002 un om cu un suflet mare în care m-a mai ajutat, uite aici, așa, deci chiar se pricepea și în domeniul lemnului și asta. Un om cu un caracter și cu un suflet bun, în care acest individ are o soră care lucrează la Carpatica. În 2006, eu am încercat... Individul fiind cine? Domnul cu suflet mare sau domnul Cășuneanu? Nu. Deci un domn de la Câmpul Lung. Domn de la Câmpul Lung. Care el, am înțeles că provine din Ostra. Și cunoscând acest om, și în 2006, deci sora lui care lucrează la Carpatica, deci nu lucra atunci pe timpul ăla, m-a rugat soacră să intre directoare la Carpatica. Ea avea nevoie, că a fost o femeie cu un trecut mai dubios? Mai dubios, da. Recidivistă, poftim, ca să zicem lucrurile. Soacra cui? Soacra lui sora băiatului ăsta. Din Ostra. Din Ostra, da. Ea a venit, în 2006, ea trebuia să intre directoare la Carpatica, înțelegeți? Ea având cazierul pătat și femeia avea dreptul să reabiliteze. Ea mi-a zice, uite, sacra mea vrea așa, mi-a explicat toată problema. Am înțeles că tu dar în limita legii, deci îmi permite legea. Ea avea dreptul să se reabiliteze femeia, înțelegeți? A fost am înțeles pe la toți avocați pe aici, prin Suceava, nu... Dar trebuia deplasat la Brașov, că ea la Brașov a avut problema care a avut-o. Atunci, deci o ajută în situația respectivă și ea într-un fel a vrut să revanșeze într-un fel față de mine. Deci la sfârșit, după ce... Și am zic, uite care e problema... Găsește ceva de lucru la băiat, la Gradul îl cheamă pe băiatul. Găsește ceva de lucru la ea. Și atunci ea a găsit pe individul respectiv, atunci în 2006 el era în funcție la Garda de Mediu, avea 4 bascule din astea mari. Domnul Cășuneanu. Da. Și atunci el s-a angajat ca șofer profesionist la una din firmele conduse de soția lui. Deci, până la urmă, cine pe cine a rugat să angajeze pe cine? Eu. Am rugat-o pe această directoare de la Carpatica. Să-l angajeze pe cine? Să-l angajeze pe băiatul ăsta, pe Radu, ca șofer profesionist. Pe domnul din Ostra, da. Am înțeles. Deci, dumneavoastră ați intervenit pentru acest om care v-a ajutat. Eu nu am luat la această doamnă și doamna respectivă a vorbit cu domnul Cășuneanu, cu care se cunoștea, să-l angajeze șofer pe cisternă. Sau pe o basculă. Pe basculă. Avea patronul și Da. Și cam de atunci a început deci cum să spun eu, atunci la începutul 2006, el era în funcție, comisarul Gărzii de Mediu. Comisar șef regional. Pe regionale, da. Eu, în schimb, atunci, eu nu, cum să spun eu, contact cu dumnealor, cu această familie nu am avut. Deci ulterior, acest băiat intră și lucrează la una din firmele așa, devine un fel de șef de coloană, că el s-a extins undeva de la 4, s-a dus la vreo 10 bascule, în care el fiind șef de coloană, după aia a venit la noi și ne-am împrietenit într-un fel, înțelegeți? Da. Așa.
2007, da, în 2007, cam atunci, la începutul 2007, eu m-am interesat am și eu relațiile suspuse în care m-am interesat de existența acestuia. Și spun la băiatul ăsta, zic, mai vezi că omulețul ăsta nu e ceva, zic, uite, cu ce se ocupă, uite, așa. Și l-am atenționat, deci el în 2007 este dat afară, deci este suspendat din funcție. Deci dumneavoastră pe acest domn Radu l-ați atenționat asupra calității... Eu i-am spus, zic, vezi, băiatul ăsta... Zic, băiatul ăsta fiind cine? Cânșuneanu. Așa. Zic, ceva, zic că încercați să folosiți nume, mai puțin individul și băiatul ăsta, că nu înțelegem povestea. Deci, da. Deci dumneavoastră l-ați atenționat pe domnul Radu, șoferul, exact, cu care trebuia să veniți în emisiune și am zis că între timp dumnealui s-a răzgândit sau... Nu, este plecat în... Că am zis că și dânsul are o sumă de bani de recuperat. El i-a împrumutat suma de 13.500 de euro, în care, deci care-i baiul la el, l-a prostit, ca și pe mine, pe amândoi ne-a prostit într-un hal fără de hal, el l-a prostit cu 13.500 datorită faptului, el nu a încheiat niciun act, că a avut o încredere, vă spun, oarbă în acest om, n-a avut și funcția ca respectivă. Nu știu, i-am spus, fă un act de mână. Deci noi nu ne-am închipuit niciodată că vom ajunge aici. Deci la situația creată, înțelegeți? Am zis, este un om, totuși... Deci dumneavoastră l-ați atenționat totuși pe acest domn Radu, legat de calitatea domnului Cășuneanu. De ce? Ce nu vă inspira încredere? Sau? L-am atenționat datorită cu garda de mediu. Ce măgărie a făcut cu garda de mediu? Deci cu făcut măgării domnul Cășuneanu? Păi stați un pic. Nu, n-a fost suspendat din funcție din cauza achiziții, a făcut sediul gărzii de mediu. A fost una din acuze, dar practic dumnealui nu a fost neapărat suspendat din funcție, cât s-a desfințat la vremea respectivă comisariatul regional și a rămas fără funcție. Nu ăsta a fost neapărat motivul... Nu, dar este cercetată. Bun, că e cercetat, dar adică nu de asta a fost dumnealui dat afară. Pur și simplu s-au desfințat acele comisariate regionale, a rămas precum Gorbaciov, care era președinte fără țară, ați înțeles? A rămas comisar șef fără comisariat. Așa. Dumnealui chiar a dat în instanță și a câștigat un proces și urmând să fie repus pe funcție, dar nu mai avea pe ce funcție să repună, că nu mai erau iar comisariate județene. Acum am înțeles că s-a revenit la formula de comisariate regionale. Bun, dumneavoastră, cum ați ajuns totuși să-l cunoașteți pe domnul Adrian Cășuneanu? Când ați avut prima oară contact cu dumnealui? În 2007, mai propriu zis. În 2007, atunci soția deci avea una din firmele, deci avea două firme la timpul ăla, avea mașinile respective în care am început deci m-am lăsat de afaceri datorită faptului că v-am spus că am pierdut foarte mult și lucrând la una din firmele lui, ca administrator. Ați lucrat dumneavoastră? Da. Ați fost angajată la firma domnului Cășuneanu? Exact, da. Și dumneavoastră ce trebuia să faceți acolo? Ce scria în fișa postului? Deci, cum să spun, eram administrator, eu căutam contracte, deci... Firma având ce obiect de activitate? Transport. Transport de balast, de... Adică nu transport textile, de exemplu. Nu. Erau acele mașini speciale pentru nisip, nisip, balast și așa mai departe. Exact. În regulă. Mergem mai departe. Spuneți-ne cât ați lucrat ca administrator pentru domnul Cășuneanu? Dar nu vă spun, de când am început m-am mințit că am cartea de muncă băgată și cartea de muncă e activată. Cam din 2007 am început calvarul cu acest om. Deci prima dată el a știut că eu iau împrumut pentru a achiziționa apartamentul unde stau în Gura Humorului și noi fiind prieteni și discutând problema care știam, deci cum să spun adică dumneavoastră aveați încredere, i-ați povestit. Eu intenționez să iau un credit de la bancă să-mi achiziționez un apartament. Da, să achiziționez apartamentul unde stau, că știa problema prin ce trec eu, pentru că aveam 8 ani de zile, stăteam în chirie, nu mai puteam descurca efectiv să plătesc
Rate. Chirie, da. Da. El profitând de bunătate și de tot ce este asta, a trecut la cum să spun eu, nu știu, nu găsesc cuvintele care să... M-a terminat psihic, pur și simplu, acest om... A început calvarul vieții de atunci, eu n-am trecut în viața mea prin ce am trecut cu acest om. Minciuni, mi-am verificat cartea de muncă, deci cartea de muncă nu era asta, a trebuit să fac plângeri la ITM, după aia... Probleme și minciuni și acest băiat, deci i-a dat suma de 13.500 de euro, după ce i-a dat 13.500 de euro, n-a mai avut de unde să-i dea bani înapoi. El a vrea să-și ia o mașină ceva mai bună și a făcut un contract de leasing la Mitric, în care tot așa a mințit că el și-a ia obligația să... Bine, n-ai de unde să-i dai bani... plătești tu ratele la leasing-ul respectiv și atunci se compensează și totul va fi normal. Ceea ce în momentul până a profitat și de dom'le, nu știu, deci omul ăsta e lipsit fără scrupule. Deci nu are scrupule acest om. Datorită faptului, el a venit, a știut de suma care a împrumut de la bancă. Și doamna Lile zice, numai pentru 3 luni de zile. Dom'le, erau terminați, nu știu ce se întâmpla în firma lor, că eu nu aveam, deci, detalii, chiar tot ce se... Nu știu, luase de undeva cu camătă, că acești oameni erau terminați, pur și simplu. Mi-a fost atât de milă de soția lui, de doamna Linița, era într-un hal fără de hal. Soția domnule Cășuneanu. Da. Și am zic, domnule, care... Uite, așa, trecem prin niște probleme extraordinare de mari, uite, așa. Bun, n-am intrat în detalii. Da, v-ați oferit dumneavoastră să le împrumutați? Nu. Ei m-au rugat insistent să le dau suma datorită faptului că trece printr-o situație foarte, foarte, foarte gravă. Și eu întâmpinând și eu probleme. Deci prima oară ați întrebat dumneavoastră de ce supărați, urmând ca ulterior ei să vă solicite bani sau cum? Cum s-a întâmplat? Nu, ei au venit la mine la Humor. După 3... Da, spuneți. Pe data de... Eu citeam, au venit 2 mesaje. Da. 20... banii am împrumutat în februarie. Eu i-am dat pentru 3 luni de zile. Pe 31 iulie el trebuia să-mi înapoieze banii. Deci cu contract de închiriere. Anul curent? Nu, anul trecut. În 2008? În 2008, da. Pe 31 iulie, aici mă doare cel mai tare, deci în momentul eu te ajut, te înțeleg, mă dau peste cap să fie totul bine, deci ca om. Pe data de 31 iulie, după ce am scadența, deci conform contractelor prin notariat, el vine cu ideea la mine, zice, doamna Aline, nu am de unde să vă înapoiez suma, dar el are o vilă undeva la Ilișești, între Ilișești și Gura Humorului, între Suceava și Gura Humorului. Are undeva o vilă acolo care avea un credit luat de la Czech Bank, undeva cu un an în urmă, vreo 3 miliarde de jumate. El a venit cu ideea la mine să intermediez o firmă în care să intru administrator unic, asociat unic în firma respectivă, să contractez un credit de la Czech Bank de 10 miliarde, în care cecul, dar eu am fost indusă în eroare pentru că noi am mers la CEC, am discutat cu doamna Irimescu, am discutat cu domnul director. Cum putem, deci și eu să-mi recuperez suma. Deci mergem acolo, discutăm cu doamna directoare, discutăm cu domnul director, bine, intru în firma respectivă. Aici a început iar din nou un întreg joc mizerabil, mă înțelegeți? Pe 31 iulie mergem la Camera de Comerț, intru în firmă, asociat unic, se poate să vă arăt actele?
Da, sigur. Între timp, domnul Nicu din Bălcăuți întreabă ce aveți cu domnul Mârza, cu ce v-a jignit așa de tare. Cred că am mai explicat de atâtea ori, domnul Mârza refuză în mod ostentativ o prezență la noastră televiziune pentru că noi nu dorim să punem, întrebările pe fax dinainte și așa mai departe. Dânsul are niște metode TVRiste, așa, nu știu. Dumneavoastră îl cunoașteți pe domnul Mârza? Ați auzit de domnul Mârza? Nu-l cunosc personal pe domnul Mârza, în schimb erau foarte buni prieteni. Bot în bot erau, scuzați-mă de expresii, bot în bot erau amândoi. Domnul Cășuneanu era bot în bot cu domnul Mârza, da? Tot timpul, deci, credeți-mă că din 2006 cam știu ce s-a perindat. Pe unde își făcea vea cu acești oameni. Domnul Mihai Căldăruș spune că, mă întreabă dacă este posibil ceea ce se întâmplă și spune că nu e întru totul de acord cu ceea ce spuneți dumneavoastră. Adică? Că nu crede că într-un stat modern astăzi se pot întâmpla lucrurile pe care le spuneți dumneavoastră. Deci eu ce pot... cu ce privință? Că acum deja... Adică aceste abuzuri nu se pot întâmpla într-un stat integrat în European. Doamne, Dumnezeul meu! Da, am văzut că înainte de a intra în emisiune ați lăsat colegilor de la tehnic niște materiale. Ce ați adus? Filmări sau fotografii? Da, sau ce? am adus filmarea pentru că, deci, o vilă care o deține domnul Cășuneanu. Să mă ierte Dumnezeu! Da. Uitați, această vilă unde domnul Cășuneanu se bucură de această vilă. Păcat că dar pare cu bani... că nu e mutat în vilă sau? Nu este gata. Acum 2 luni de zile, că, deci din momentul de când am început războiul, eu n-am vrut să ajung aici. Am făcut tot ce e posibil. Bine, omule, n-ai de unde să-mi dai pe 31. Te înțeleg. Mergem, discutăm. Ați făcut dumneavoastră aceste fotografii? Da. Cu telefonul. Pentru că trebuie să arătăm oamenilor unde sunt banii. Deci, el este cercetat de DNA, am înțeles, este la sectorul 5, am înțeles că s-a ajuns. Domnul Gheorgheu, deci nu numai eu suferă atâția oameni, credeți-mă. Este un agent economic care are o vulcanizare undeva la intrare în Humor pe stânga. Vă spun, o dramă ce trăiește și acel om, are 300 de milioane dator de 2 ani de zile, în care acest om s-a dus undeva, l-a găsit aici la vila respectivă și s-a dus, omule, gândește și la mine, 2 ani de zile, eu plătesc impozit, știți ce a făcut domnul Gheorgheu, ce își permite acest om, fără scrupule, deci i-a blocat puțin poarta și probabil că omul a ieșit puțin, că te face să ieși din matcă. Da. Așa. Spune-mi și mie, spune și mie când și cum poți să-mi înapoi. Te-am așteptat 2 ani de zile, gândește-te că eu vulcanizez cauciucuri și îți vai de capul meu și asta. Când și cum? Deci, credeți-mă, a trecut câteva zile, i-a trimis garda financiară, i-a trimis fiscul, i-a trimis controle, de la controla pe săracul om o săptămână de zile, de nu e adevărat. Este și foarte periculos acest om. Dar cum avea putere, domnul Cășuneanu, să trimită... Păi cum avea putere? Nu trebuie să fim absurzi în ceea ce... Pentru că datorită faptului el a avut o funcție, da? Comisarul Gărzii de Mediu pe regională. Deci mă înțelegeți? Și pentru că era prieten cu domnul Mârza sau de unde avea putere? Deci nu neapărat... Stați un pic. Era prieten cu domnul Mârza. Nu știu ce influență a vrut, cine a fost. Deci domnul Mârza am înțeles că a avut o funcție la Consiliul Județean. A fost vreo 200 de ani președintele Consiliului Județean Suceava, domnul Mârza. Mă face să... Nu, dar așa e. Deci dinainte erei noastre, domnul Mârza a fost până mai ieri președintele Consiliului Județean Suceava. Da, cu ce partid? În ce partid? Partidul Social-Democrat, PSD. PSD, aoleu, Doamne Dumnezeule, nu știu. Eu, deci, credeți-mă, sunt femeie de afaceri din 93, nu m-a încântat, pur și simplu deci știu, deci ce oameni, să nu folosesc cuvinte jignitoare la adresa PSD-ului, nu am nicio treabă, dar ce a făcut cu platforma de la noi, a distrus platforma rafinăria. Rafa Onești, Caromul, deci cine a distrus? Pentru că, deci, nu trebuie să vorbim lucrurile reale, pentru că mai bine ca mine nu știe nimeni ce s-a petrecut și ceea ce... Dar
Vedeți că există un Dumnezeu deasupra care, e o părerea mea, chiar și acum sunt foarte indignată, că eu deci cum să zic, că ieșind din afaceri, vă spun, în 2003, după tot ce mi s-a întâmplat și asta, eu trăiesc între oameni, mă înțelegeți? Și oamenii, vă spun, stare, cum să zic, mințiți, duși în eroare, deci Deci va fi o pedeapsă dumneavoastră pentru noi. sunteți unul din oamenii de afaceri dezamăgiți de PSD. Foarte dezamăgiți. Foarte, foarte dezamăgit. Chiar și amici de-ai mei, acum 2 săptămâni, chiar am fost la una și chiar amici de-ai mei care sunt, și cu toate că au profitat mult de puterea respectivă care... Și zic, dar treziți-vă de cap, hai să facem ceva, că dacă noi care le permitem în continuare, deci sunteți conștienți că ceea ce s-a făcut s-a furat de noi adevărat și s-a făcut și am ajuns unde am ajuns. Haideți să le dăm o mână de ajutor, credeți-mă, eu urmăresc foarte mult, acum mă interesează foarte mult ceea ce se întâmplă în țară la noi, credeți-mă, sunt dezgustată de tot ce văd. Nu știu ce să mai... Nu Cu domnul de la vulcanizare n-ați terminat... A spus că i-a trimis gardă de... Deci, l-a distrus pe săracul om. Acum, mai nou, săptămâna trecută, aflu o informație în care chiar am verificat-o. El este cercetat de DNA, da? L-a trimis în judecată. Ei, în schimb, am înțeles că el vrea să deci, nu știu, are o portiță în care să poată ieși acest om, făcându-i viața un calvar și o dramă trăiește nemai întâlnită acel președinte care a fost pus pentru Comisia de Achiziții. La garda de mediu. Deci vreau să spuneți cazul în care e cercetat de DNA domnul Cășuneanu pentru achiziția sediului, da, de la garda de mediu. Exact. Dânsul ar dori să treacă vina în cârca, nu? Ați spus? În cârca la un om care l-a pus, mă rog, tot așa, stilul lui de a păcălit, că chiar a vrut să pună pe cineva care a fost șef de coloană, chiar de la garda de mediu, care s-a ocupat la una din firmele lui. Și acel om a refuzat, zice, nu, eu vreau să... Deci, și l-a amenințat că îl dă afară și a zis, mai degrabă dăm afară, eu vreau să dăm liniștit pe pernă. Chiar săptămâna trecută am discutat cu acea persoană și... Dânsul căuta un țap ispășitor, cu alte cuvinte. El, da. Am înțeles. Da. A mai adus ceva fotografii, doamna... Ați fost la baie, domnul? A mai adus ceva fotografii, doamna? Sebeștin? Aici văd ceva. Aici e chiar domnul Cășuneanu? Da, în persoană. Și unde l-ați fotografiat aici? Eram la Voroneț, acolo, eram la Iarbă Verde, acum 2 ani de zilele humor. Păi seam că erați prieten bun dacă erați la Iarbă Verde. Da, corect, da. Și de asta vă zic că eu l-am înțeles prin ce trece, eu fiind femeie așa relaxat, dar lasă fotografia aia, de ce ești zgârcit cu telespectatorii. Lasă mai larg, pe ce stă? Uite, e un covor, dă mai larg, așa. O din asta, Eu tot zic mai larg, el totul... Deci stă am văzut un film, era aia cu lampa lui Aladin, dar și cu covoarele alea care zburau. Și domnul Colea din Sire spune că ar dori să facă cunoștință cu doamna Liliana. Deci, da, e un covor persan, nu? Pe jos. Nu e covor persan, sunt din astea, cum să spun eu, din bazar pentru bucătărie. Din bazar sunt astea? Da. Și domnul... Și ce s-a... Deci erau... Dar nu-s pentru Iarbă Verde asta. Pentru Iarbă Verde, da. Așa, ca un covor persan? Ia și-a luat covorul și... Nu. Da. Dar într-un training așa, ați făcut sport sau de ce în training, domnul? Păi eram la Iarbă Verde. Bun, dar a alergat sau ceva, tenis, fotbal, a jucat sau? Da, nu știu, asta nu.
Ok, și povesteați despre faptul că l-a amenințat pe un angajat de-a lui că dacă nu se duce șef de achiziții la garda de mediu, îl dă afară și omul tot n-a vrut. Președintele Comisiei de Achiziții să facă acea măgărie l-a amenințat că îl dă afară. Și eu m-a zis, mai degrabă, dă-mă afară, mai degrabă. Bun, dar dumneavoastră când ne-ați împrumutat bani, ați făcut vreun act? Contract de împrumut, sigur că da. Asta e important să vedem dacă aveți un contract de împrumut cu domnul Cășuneanu. Uitați aici. Să vedem ce... Ia să vedem. Contract de împrumut. Subsemnata, să ți-l dau ca să-l filmez, da? Subsemnata, hai să citesc o dată cu telespectatorii, da? Hai, te rog. Mulțumesc. Subsemnata Sebeștin Liliana, domiciliată în satul și comuna Frumosul, județul Suceava, a împrumutat soților Cășuneanu Adrian și Cășuneanu Minița, domiciliați în Suceava, strada Mărăș, numărul 44, bloc 22, scara A, apartament 11, județul Suceava, suma de 28.500 de lei, adică 285 de milioane. Da. Ce urmează a fi restituit în data de 30/9/2008. Pentru că am făcut acest contract este făcut pentru că eu citeam contractul din fața mea, contractul care îl văd telespectatorii pe suma de 100.000 de lei, dar acum filmează-l pe ăsta care l-am citit eu. 1 miliard. Așa, același text, numai că aici scrie tot cu scara A, apartament 11, dar aici scrie suma de 100.000 de ron, ce urmează a fi restituit în data de 31/7. Deci, practic, vorbim de 100 și cu 28.500, 1 miliard 285 de milioane. Așa, suma a fost dată integral, împrumutaților la data de 14/2, asta... În februarie, anul trecut. Ambele în aceeași zi? Nu în acea zi. Prima dată i-am dat 1 miliard. După aia a venit și m-a mai rugat să-i dau suma aia de 285 de miliarde de lei. 285 de milioane de lei. Dar i-am dat cu chitanțe de mână datorită faptului că eu mă aflam în câmpul moldovenesc și i-am dat banii și am făcut actul de mână. După aia, în momentul când am intrat în conflict și în polemică cu acest individ... Du-te mare pe ștampila notarială, pentru că asta e important, se vadă că ambele acte sunt autentificate la notar. Deci ăsta e la suma de 285 și mergem și de încoace la contractul pe suma de... La același notar, doamna Adela Ivașcu, văd că legalizează... Da. Așa. Ok. Și deși aveți acte la notariat, bun, acum ce spune legea? Eu, de exemplu, dacă îi dau lui Daniel Bertea 1 miliard și noi mergem amândoi la notar, da? Și acolo scrie, eu, Daniel Bertea, am luat de la Bogdan Gheorghiu 1 miliard de lei ca să merg la... Ce rimează? Am luat 1 miliard de lei ca să merg la facultate. Așa. Și mă angajez solemn ca până în data de se duce. Acolo pune pac notara de la Ivașcu. Așa. Dacă Daniel Bertea nu-mi dă banii, eu ce pot să-i fac lui Daniel Bertea? Deci aveam posibilitatea să-i iau pentru că garantez cu bunuri mobile și imobile. Dar unde scrie asta? Scrie în contract? Da. Până la restituirea integrală a împrumutului subsemnații Cășuneanu Adrian și Cășuneanu Minița, garantăm cu toate bunurile noastre mobile și imobile, da, până la concurența sumei de 100.000 de euro în caz de nerestituire. Din coace ce scrie? Până la restituire, da, corect. Scrie deci textul e același, doar că la unul e suma de 100.000 și la unul 28.500. În caz de nerestituire, la scadența sumei de 100.000 de euro, respectiv 28.500, prezentul contract constituie titlul executoriu, conform articolul 66 din legea 36/1995 și va putea fi pus în
executare de împrumutătoare, fără somație și fără nicio altă formalitate prealabilă. Părțile de comun acord vor putea modifica orice clauză a prezentului contract prin act adițional. Noi, părțile contractate, consimțim la prezentul act pe care l-am citit, al cărui conținut l-am înțeles și pe care îl semnăm în fața și la sediul notarului public. Tehnoredactat la birou Tralala de la Eșvat cu azi între exemplare, din care 2 s-au mânat părților. Împrumutătoare Sebeștin Liliana, împrumutați Cășuneanu Adrian și Cășuneanu Luminița, toți 3 semnează. Da. Ok. Până aici. Până aici, deci dumneavoastră ne-ați arătat hârtii, că le-am arătat și noi telespectatorilor, care demonstrează legalizate la notariat că dumneavoastră ați dat banii, Exact. dar n-ați primit banii. Bun. Nu am primit bani. Și atunci, dacă n-ați primit banii și nici n-ați putut să le faceți nimic, cu ce vă ajută aceste hârtii? Păi mintea mea a refuzat că eu ajung la neplăceri cu acest individ, că nu îmi va înapoia la data respectivă. Deci nu. Bun, deci, dar de ce aceste hârtii nu constituie titlul executoriu conform pentru că articolului 66? acest individ și-a vândut apartamentul unde locuia Da. și a cumpărat alt apartament în centru, Așa. undeva pe lângă policlinică. Da. Cam acum, de când am intrat, 9 luni, vă spun, 9 luni, o luptă duc teribilă cu cei ce trebuie să facă dreptate și că lumină în acest caz, poliția și parchetul. În care am făcut plângeri penale în luna lui martie, am făcut plângeri penale, nu numai pentru împrumutul respectiv. Ce face? Altceva. Deci mergem în continuare după 31, da? V-am spus, pe 31 vine cu propunerea aceasta. Eu am zis că mergem la CEC, discutăm cu doamna directoare Rimescu, discutăm problema în sine. Doamne, este legal ceea ce asta? Zice că da, bun. Merg la Camera de Comerț. Acest individ cunoaște la Camera de Comerț și își permit alea din Camera de Comerț să facă acte. Uitați aici, în care eu sunt administratorul firmei, da? Da. Stați că acum mă ridic eu spre dumneavoastră. Așa. Actul constitutiv. Să vă spun ce se poate, că ați primit mesaj că nu există așa ceva în județul Suceava. Adică peste tot, dar văd că aici e strigător la cer. Bine, în primul rând, deci e un certificat de înregistrare, da? Intru administrator unic în firma Consilier Soft SRL Suceava, pe strada Leca Morariu. Bun, dar haideți să ne lămurim. Da. Dumneavoastră, prin acest act la notar, nu, ziceam să le iei tu, să le studiezi în amănunt, așa. Prin acest act la notar aveți dreptul în a-l executa cu toate bunurile mobile și imobile, da? Da. Ok. Dar de ce nu se poate pune în aplicare? A spus că și-a vândut apartamentul. Și-a vândut Nu, apartamentul. dar și-a luat altul. Dar nu este pe numele lui. Da, pentru cui că nume? acest... Pe cui nume? Pe o cumnată de lui, am înțeles. O gradă Așa, de da, neapărat. vila care ea dă vila. De ce nu-i luați vila? Păi stați un pic, că vila nu este persoană fizică, este pe firma. Și nu o puteți lua, că ați împutat persoanelor fizice. Acum, deci prin ce... Aici vreau să ajung. Pe 31 iulie intru administrator, deci, în firma respectivă. Uitați ce își permite, în afară de așa ceva, ce își permite acest... Stați la mine. Sau aici. citiți-ne dumneavoastră, mai simplu. Că... Dar nu, aici asta ar fi ce... Deci, ce se Cel mai întâmplă, important, nu? De arătat la scară. Cel mai important. Astea 3. Da. Astea 3. Hotărârea asociatului unic, da. Dar sunt la fel sau sunt diferite? Păi, vă dați și dumneavoastră seama din acele 3 acte care sunt valabile, că eu nu mai înțeleg nimic absolut. Arătați pe 3, deci ăla cu 31 fără ștersătură. Două sunt cu... unul cu... Vedeți? Uitați acolo. Hotărârea asociatului unic din 31.07.2008, da? Da. Pe 31.07.2008
eu intru administrator. Cum puteam eu în aceeași zi să ies din firmă și să-i cedez lui firma, acțiunile? Da. După aceea avem hotărârea Asociațiului Unic din, aici e 1/7/2008, dar e acoperit cu ceva alt și scrie 29/8. E șters, ăla arătați la cameră. Păi se vede clar, ce că se vede și ce scrie de desubt. Da. Ăla. Uitați, ce își permite Camera de Comerț, o instituție care... Camera de Comerț a făcut treaba asta? Camera de Comerț, acea individă de la Camera de Comerț. Uitați. Care se vede destul de clar, vedeți? E șters cu corectorul și e trecut, deci se vede clar că e 31. SC Consilier Soft SRL, nu Camera de Comerț. Suceava, strada Profesor Leca Morariu. Asta e firma. Firma, da. Dar deci, unde face Camera de Comerț treaba asta? Jos o ștampilă care, am înțeles, Uniunea nu știu cine e acel individ. Pentru că nu se face anchetă ca la carte. Asta e, cum se cheamă, Uniunea Colegilor Consilierilor Juridici? Da, nu, avem aici altul, avem ceva cu Registrul Comerțului. Așa, mai departe. Și este făcut altul, cu data de 29. Așa. Și falsificată semnătura mea, uitați. Deci... Acum o să vedem împreună. E camera aia altă. Du-te mai așa. Sau dă la mine dacă nu. Da. Între timp, până se vede, să vă mai citesc două mesaje. Domnul Ghiță Tulum, pentru doamna Liliana, am o firmă de transporturi, Concordia. Ați dori să fiți administrator la firma mea? Ați auzit de firma Concordia? Să nu fie un domn la fel cu caracter mizerabil, foc de așa ceva. Da, ați auzit de firma Concordia, poate? Concordia nu. Nu. Că zice domnul Ghiță Tulum că v-ar dori administrator la firma dumnealui. Ionuț, pentru doamna Liliana, aș dori să fiți un pic mai coerentă ca să înțelegem ce spuneți. Da, un pic am fugit de la o idee la alta. Îmi cer iertare, deci credeți-mă, mai ales de anul trecut, am zile, nopți care nu le dorm, suntem amenințați, eu și copiii, suntem la ora 2:30. Asta e semnătura dumneavoastră, ziceți dumneavoastră că ar fi falsificată? Da, uitați. Am înțeles. Mergem mai departe. Această semnătură, deci credeți-mă, această semnătură nu se face probă grafologică la poliția, la Serviciul de Investigare a Fraudelor, deci după 9 luni de zile pleacă dosarul spre parchet cu toate că a fost blocat o perioadă foarte luni întregi la Serviciul de Investigare a Fraudelor. Același Ionuț spune la al doilea punct. Eu cred că între dumneavoastră, adică dumneavoastră, doamna Liliana, și domnul Cășuneanu a existat o relație foarte apropiată, Doamne, pentru că altfel nu pot să-mi explic cum o femeie de afaceri poate să cadă pradă atât de ușor. Deci, domnule meu, eu cred foarte mult în Dumnezeu. Deci nu, așa ceva nu... Nu, eu am grijă de mascota emisiunii și... un mare specialist în scos ochi este domnul Mârza și de aceea i-a sărit un ochi lui Mitruț, probabil domnul Mârza gata, e în regulă, Mitruț are ambii ochi, e căs un ochi pe masă. Așa. Deci, iată, Ionuț spune că dumneavoastră e posibil să fie avut o relație amoroasă cu domnul Cășuneanu și de aceea ați fi împrumutat bani atât de ușor, că altfel nu-și explică cum atâta încredere să da. Un miliard? Băiatul ăsta, Radu, i-a împrumutat și el a avut o relație apropiată, incredibil. Nu? Haideți logică, sincer. Asta ne duce cu gândul la Freddie Mercury. Nu, nici pe departe. Haideți să luăm publicitate, după care revenim alături de doamna Liliana Sebeștin, cu precizarea, dacă cumva domnul Cășuneanu este pe recepție și dorește să intervină în direct prin telefon, o poate face, va fi primit pentru a intra în legătură directă cu noi. Până atunci, publicitate. După 3 alarme false am intrat, da? Suntem în direct, stimați telespectatori, la Sara pe Deal, alături de doamna Liliana Sebeștin, cea care impută domnului Adrian Cășuneanu, foto, 1,5 miliarde de lei vechi, bani care pretinde dumneei și nu numai pretinde, și a dovedit cu acte în cadrul acestei emisiuni. I-a împrumutat domnului Cășuneanu, sigur că
Domnul Cășuneanu a avut grijă, cu toate că dumneavoastră aveți hârtie la mână, să nu mai aibă nimic pe numele dumnealui sau a soției, ca să nu-i mai puteți lua. Exact. Vila ați spus că e pe firmă, da? Da, vila e pe firmă, dar o altă chestie, aici am rămas, în momentul pe 31, deci intru în firmă, aici e baiul cel mai mare, altă măgărie ce a făcut acest om, deci plec, intru în firma respectivă, deci în prealabil se demarează, se dă drumul la contractul de credit pentru ăștia, suma asta de 10 miliarde, în care pe data de 29 august, deci am confirmat aici, vedeți? Ei au stat în, deci această gașcă, cum ar veni, înțelegeți? Da. Aceste individe de la Camera de Comerț, eu n-am știut de existența acestor acte, credeți-mă, deci existența acestor acte eu nu am știut. Eu știam că sunt administratorul firmei în care eu, deci, demarez creditul respectiv. Vreau să mai menționez. Bă, și ce a făcut Camera de Comerț? Că eu nu înțeleg de ce deci tot... Camera de Comerț își permis să facă aceste acte, uitați. Camera de Comerț sau Registrul Comerțului? Păi nu știu, eu numai aici am văzut. La noi, la Bacău, este o singură clădire. Aici am înțeles că e Camera de Comerț într-o parte. Registrul în altă sau parte, registrul da. în Ca altă să ne parte. plimbe pe noi pe drumuri, da. Da, pe acea individ era, deci acolo, de asta m-a dus pe mine în eroare, pe acea individ era deci acolo la Camera de Comerț, lângă primărie, lângă... Nu, lângă primărie e Registrul Comerțului. Așa. Deci la Registrul Comerțului. Păi acolo. Dumneavoastră a spus Camera de Comerț. Cea de lângă... Acum am lămurit la care instituție vă referiți, că sunt două instituții separate. Cea de lângă primărie este Registrul Comerțului. Așa. Păi da, eu acolo am intrat deci în firmă. La Registrul Comerțului. Da. În schimb, am înțeles că actele astea sunt la registrul cealaltă, din partea cealaltă, ce să nu știu, eu o întreagă nebunie, credeți-mă, eu așa ceva n-am văzut. Camera de Comerț e undeva lângă Observatorul Astronomic, iar lângă primărie Păi, Registrul ce legătură Comerțului. una cu cealaltă? Pentru că au legătură că acea individă era, deci, la birou aici, lângă... Era și acolo și acolo. Da. Păi aici eu am fost indusă în eroare, înțelegeți? Eu în momentul când am semnat de intrare în firmă, deci am citit primul și al doilea exemplar, restul am semnat, nu mi-am dat seama că eu semnez, deci am semnat niște acte în care eu nu sunt administrator. Deci nu mai sunt, deci eu îi cedez lui firma, mă înțelegeți? Următoarea zi, deci el a rămas acolo la Registrul Comerțului, cunoscându-se foarte bine cu acele funcționari. A venit și domnul respectiv de a semna de unde am cumpărat firma. Următoarea zi îi spui lui domnul Cășuneanu să-mi predea ștampila, să-mi predea actele firmei până în momentul ce demarăm contractul din propriu. Mi se părea corect. El a început cu agresivitate, că nu, deci eu n-am întâlnit așa ceva să pună, deci ștampila nu, ca și cum eu eram un obiect, mă înțelegeți? Și s-a folosit de mine, deci pentru toată manevra asta, jocul ăsta. Eu am acceptat datorită faptului că nu aveam, deci eu am văzut că a vândut apartamentul, am zis, gata, aici domnule, dacă erau banii mei, credeți-mă pe cuvânt, am pierdut foarte mult în ăștia 20 de ani. Deci vă dau cuvântul meu de onoare, deci mă lăsam lehamite, dar atâta timp că nu sunt banii mei, eu trebuie să înapoiez banii, eu în viața mea nu am fost datoare la nimeni cu nimic. Se poate verifica, chiar acum 2 săptămâni am fost plecată la București, am fost la Cotroceni, i-am zis, e singura soluție care mă poate ajuta. Credeți-mă, nu știu, uitați aici, am făcut plângeri peste plângeri. La poliție aici am înțeles că nimeni, deci este pur și simplu acest dosar este mușamalizat 9 luni de zile, că acum s-a dat ordonanță, deci la acest dosar și pentru dejungere este trimis înapoi la Serviciul de Investigare a Fraudelor. Deci vă spun, e de strigat la cer ce se întâmplă. Dumneavoastră ați pomenit de niște amenințări, spuneați înainte de film ceva cu amenințări primesc, deci eu am primit din momentul de când am depus plângerile penale la poliție. Prima dată am depus la parchetul Suceava, la doamna prim procuror Grina Grețcan.
De acolo mi s-a trimis la Gura Humorului, eu locuind la Gura Humorului, mi-a trimis plângerea respectivă acolo. Deci de ce... De la parchetul de pe lângă judecătoria Exact. Humor, probabil, da. Mă prezint în martie la prim procuroarea Anca Budacă. Deci de ce vă spun că toată Hora Unirea, această horă, este ca o caracatiță, credeți-mă, poliție și parchet. Aceste două instituții îl țin pe el și... Deci mă înțelegeți? Pentru că chiar am fost în audiență la domnul Sfighi, la șeful de birou și chiar am explicat, i-am arătat toate actele. Măi, omule, de ce nu mă înțelegi? Acest om, de ce nu i-a ascuns? Că am înțeles că are atâtea dosare cu cecuri fără acoperire, cu câte minuni și asta. De ce tot ce îl mușamalizați? De ce l-ascundeți? Să înțelegeți număr proastă și eu să-mi spuneți-mi și mie. Și în momentul din martie, când am început să merg la instituții, la poliție, deci nimeni nu-i face nimic. Parchetul, iar la fel. Eu am zis, gata, aici acest om are o influență extraordinară. Dacă m-am dus să-mi angajez unul din cei mai buni avocați, am și eu, mi-a spus cineva, zice, mai te duci la un avocat foarte bun pe penal, că toată lumea fuge, toată lumea e disperată, toată lumea asta, vai, că nu, vai, nu știu. Deci toată lumea este speriată, pur și simplu, mă înțelegeți? Da. Și la un moment dat, chiar în martie, atunci, la începutul lui aprilie, când am văzut că procuroarea, deci mă duc, deci această prim procuroare care este la Gura Humorului, Anca Budacă, mă duc, îi explic care-i treaba, până a văzut cine e individul. După aia, nici nu mă mai primea în această instituție, în parchet. Credeți-mă, punea și jandarmii să nu mă primească. Și vă spun, i-am făcut și plângere penală lui doamna prim procuror. Credeți-mă prin ce trec. După aia, la doamna Crina Grescan, am intervenit cu telefoane, am fost și chiar în audiență personal la dumneavoastră. Doamnă, haideți, doamnă, deci vă spun, sunt disperată, am ajuns la disperare, 9 luni de zile, credeți-mă. Și acum iar din nou am sunat-o acum o lună de zile, pentru că sunt atât de dus în eroare. Pleacă dosarul, deci de la Gura Humorului, după ce se plimbă la un polițist la altul, de la parchet, de la un procuror la altul, de la asta, pleacă cu soluție, deci vă dau cuvântul meu de onoare, inadmisibil așa ceva, strigător la cer. Uitați aici, pleacă spre competentă soluționare, spre parchetul Suceava. Incredibil. Păi dacă asta instituție nu este despre competentă soluționare, da? Da. Păi înseamnă că voi sunteți incompetenți, nu? La ce plătiți din banii publici? La ce mai există această instituție la Gura Humorului? Poliția iar la fel, deci eu înțeleg pe polițiștii din Humor, chiar și zic, știți ce argument și cu ce vine? Zice, noi suntem prea mici la o roată așa de mare. Și în momentul așa v-a zis poliția, da? Da, poliția așa mi-a spune. În momentul că au început, vă spun, din martie de atunci, au început amenințările. Au început, la ora 2:30 este, deci am plângere la poliție. Vin la ora 2:30 la colțul blocului, care e o bordură de jumătate de metru, la 2:30 la colțul blocului și încearcă câte minuni din astea de intimidare. Cine vine? 2 motocicliști cu chestia. Păi n-ați spus cine? Păi da, eu de unde să Nu, n-ați spus că erau 2 motocicliști. A spus că vine, dar a spus motocicliști? N-a spus. 2 motocicliști, da. Și au venit la dumneavoastră 2 motocicliști? La colțul blocului, și v-au zis ceva geam. sau nu? Nu, deci eu în momentul când am auzit zgomotul la motocicletele respective, am dat să deschid geamul, mi-a fost teamă, că zic, dacă zic, e posibil, nu vedeți ce se întâmplă în ziua de azi, câte minuni se întâmplă și eu am înțeles am sunat la 112, da. A venit poliția la vreo 10 minute, îi spun acelui polițist, zic, te rog frumos să confirm, zic că posibil să știți că ei au un tupeu aparte, așa, și poate zice că zic, te rog frumos să identifici, sunt
roțile motocicletele respective, că e o doamnă de la etajul 4, a țipat și ea cât a putut, înțelegeți? După aia a venit, imediat la o jumătate de oră, vine iar din nou o mașină, proiectează farurile în geam și stă cu farurile în geam. Chestii din astea. A venit iar într-o zi o geantă din asta, un geamantan. Bănuiesc că stați la parter și de-aia puteți. La parter, da. Și a pus acolo câte porcării din astea. Ce a pus? O geantă? O valiză din asta, un geamantan. Unde l-a pus? Sub geamul de la bucătărie. Și ce era în valiză? Am sunat iar din nou la 112, au venit acei polițiști, au luat-o, ei erau niște astea, șuruburi din astea. Șuruburi, da? Șuruburi, da. Da, am înțeles că dumneavoastră inițial trebuia să apăreți la postul OTV, nu știu de ce n-ați mai putut apărea acolo și văzând că aici sunt timp electoral rămași liberi de la domnul Mârza, a zis că e spațiu liber pentru dumneavoastră aici. Iată că ați fost primită la Bucovina TV. Da, ceea ce am rămas foarte, foarte surprins. Am zis că și dumneavoastră, pentru că știți de ce? În perioada asta de 9 luni de zile am zis... Spuneți-mi exact la ce televiziune ați fost și cum ați fost tratată. Ascultați-mă puțin. Ați fost doar la OTV sau și la alte? Fiind convinsă că OTV-ul e televiziunea poporului și omul vine și își pune păsurile la OTV, pe 10 iunie am plecat la București, la guvern, de am depus o petiție, o plângere. Înțelegeți? Uitați, pe data de 10 iunie. Am depus petiția respectivă și am fost invitată la acea emisiune. Înțelegeți? La DDTV, nu la OTV. Când am fost invitată la emisiunea respectivă, mi-a zis de suma de 4.000 de roni. Dar la telefon nu mi-a zis de acea sumă, înțelegi? Nu, deci nu era vorba de sumă, e vorba de anunțat dinainte. Doamne, uite, atât te costă și atât... Bun. După ce am ieșit de la guvern, am ajuns la acea emisiune la ora 4, eram invitați la acea emisiune, la Claudiu Neagoe. Eu, în momentul când mi-a zis de acea sumă, m-am ridicat și am plecat, că nu aveam banii respectiv la mine. Am plecat și am urcat sus la... Deci v-au cerut 40 de milioane. Da. Am urcat sus la OTV. La OTV l-am întâlnit pe acel om care face acea emisiune, tot la OTV, se întâmplă acum, undeva, cum îl cheamă, Tudor Barbu. A început el să spună cu cazul ăla cu Adina Paicu, cu fata aia care... Cazul ăla cu fata aia atârnată în ștrang. Diana Maluș, da. Așa. O zi, domnule, nu știu, am problema mea. Așa. M-am întâlnit, deci, și am zis, cum aș putea și eu să iau legătura cu Dan Diaconescu, să intru în direct cu el, să... Am și eu un caz aia. Și Mirela Ceanu de la OTV, care face acea emisiune cu pușcăriași, zice, păi ca să intru la Dan Diaconescu, zice, îți trebuie bani mulți. Dar eu zic, cât de mulți? Zic, păi zice, 1.000, 2.000 de euro, depinde de caz. Zic, bun, dar eu n-având banii la mine, a zis să sun undeva seara, pe la 8, ca să mă pună în direct cu Dan Diaconescu, dar mă trimitea undeva într-o parcare, ceea ce mi s-a părut tare bizară situația. Zic că ăsta nu are un birou în care să mă duc să vorbesc cu el. Zic, cum mă trimite. Mi s-a părut totuși ciudată situația. Și atunci am plecat, zic, nici banii nu i-am la mine, mă întorc înapoi, zi, la Suceava, fac rost de bani. Mi se pare corect, zic, că dacă ești să mă poată ajuta să rezolv problema. Nu rezolv problema, zic, într-un fel, eu nu sunt absurdă. Da, deci, dar cu un contract încheiat, și... Am plecat înapoi și de la Buzău, pe la Buzău o sun. Zic, doamna Mirela, zic, uite, eu am plecat, că nu am banii respectiv. Merg la Suceava, fac, deci... Câți bani până la urmă trebuia să aveți la dumneavoastră? 2.000 de euro. 2.000 de euro. Da. Și atunci zic, eu am venit la Suceava, să vedeți cum am intrat în altă, ca să vedeți unde, deci toate drumurile duc la Roma, știți? Cam așa ceva. Vin la Suceava, fac rost de bani, dar eu ca să mă pun în temă, să văd acești bani, să nu-i pierd de pomană, mă duc la această ființă, Adina Paicu, iau legătura cu ea,
Zi-mă, fată, te-a ajutat în vreun fel acest post OTV? Zic că a avut o influență pozitivă asupra cazului tău? Sau... Da, o fi copății bun. Ea l-a sunat pe Nikos, este un om în lumea televiziunii. Nikos... Da, un grec care vorbește o limbă ciudată, da. Așa. Este la OTV, dacă știi, unul care vorbește ca domnul Mihalescu, l-ai văzut? Păi, domnul Nikos, da? Grec, așa. Da. Vorbește stâlcit, așa, nu? Telehitator, așa, da. Da, și dă eu cu clanța tare din gură. De crezi că chiar așa stau lucrurile. Și el a zis, Adina zice, dă numărul dumnei pe telefon, că eu nu răspund la toată lumea. A dat numărul meu și după aia în prealabil l-am sunat. Când l-am sunat, el a zis să-i trimit o sumă de bani prin... uitați că i-am trimis chiar prin Western Union. Da, înțelegeți? Lăsați mai mult ca să poată băieții să... Spuneți. Aici se poate vedea cum îl cheamă pe el, cu datele tot. Păi, să luați ăla roz, spuneți, sau? Aici. Păi dați-l la deoparte, așa. Aici cum îl cheamă pe el, seria de pașaport, tot. Îi trimit acești bani, că a zis că e pentru deplasarea, pentru cheltuiele... Ca să vină aici pentru reportaj. Să facă reportajul respectiv. Și reportajul nu să-l fac cu domnul Cășuneanu sau cu dumneavoastră? Cu domnul Cășuneanu. Păi și dacă domnul Cășuneanu nu voia să stea de vorbă cu el, ce făcea? Păi stați un pic, a făcut reportajul în ce sens? Cine e de fapt acest om? Adevărata față lui Adrian Cășuneanu. Înțelegeți? Am filmat garda de mediu, cu dosarul respectiv. Ne-am dus la toate persoanele înșelate de acest individ. V-am spus, unul este cu 300 de milioane. Este domnul Candra, 400 de milioane, de aproape 2 ani de zile. Dar unde e domnul Candra? E undeva în Ițcani, are un service. Foarte multă lume, deci o femeie de la Pojorâta care este dată afară după 30 de ani în câmpul muncii, pentru că tot așa a înșelat-o cu acele mașini care le-a avut, v-am zis, că a avut firmă de transport, a alimentat și el s-a făcut puțin scăpat. Bun, dar n-ați mai terminat cu OTV-ul. Așa. Fugiți de la una la alta, da? Asta e. Pentru că sunt prea multe, credeți-mă, mi-a făcut viața un calvar acest individ. Credeți-mă pe cuvânt. Domnul Nikos sau domnul Cășuneanu? Nu, da, Cășuneanu. Nikos, într-un fel, el și-a făcut rost. A venit în acea seară, l-am sunat, i-am trimis banii respectivi, a venit, a făcut reportajul, îl primesc omenești, el a zis că vine cu toată echipa OTV, înțelegeți? Da. Când a ajuns în gura humorului, era numai el singur și o cameră de filmat. Asta e echipa OTV, credeți că ce? Ce credea că... Da, dumneavoastră vă imaginați care, lumini, nu? Da, ei lucrează la o calitate superioară. El așa s-a exprimat. Că echipa, echipa OTV, 4, 5, 6, da. Și credeți-mă, am făcut și cumpărători. Am zis, să fiu doamnă prin excelență, să pot să-i primesc ca atare și bun. A venit el, a făcut reportajul respectiv. Îi mai dau 2,5 milioane, dar vă dau cuvântul meu de onoare. El a zis, deci în momentul când a plecat, undeva era pe data de 31 august, trebuia să-mi dea reportajul pe post. Era undeva luna. Deci întors la București cu tot reportajul făcut. El și-a făcut cruce, pur și simplu. Deci, o singură persoană de la Rompetrol care și-a recuperat suma respectivă, care atât, singur. Care și-a recuperat suma de la cine? De la Cășuneanu. De la Cășuneanu. Pentru că a băgat insolvență, nu știu ce, așa, și l-a terminat. A trebuit chiar din... Bă, terminați cu Nikos ca să trecem și la... Așa. Asta a fost pe 31 august. Da. Seara trebuia să-mi dea reportajul pe post. Am stat, am văzut alte... Asta nu mi-a dat reportajul pe post. Marți dimineața mă sună Nikos. El cum vorbește stâlcit și asta, zice, doamna, acest om, Cășuneanu, zice, este pe scaunul electric. Eu nu înțelegem ce vrea să spună, zice, pe scaunul electric. Zice, despre ce vorba, ce s-a întâmplat? Păi mă sună din 5 în 5 minute. Zice, de ce? Mă imploră să nu dau reportajul pe post. Și? Păi, auzi, ca să apară reportajul pe post, să-i mai trimit 500 de euro.
Zice Nicos, Nicos, mie. Atunci m-am enervat foarte... Adică ca să scoată scaunul electric din priză, 500 de euro, nu? Sau cum? Am înțeles. Da. Și după aia am făcut investigații, am înțeles că chiar nici nu aveau de gând. Înțelegeți? Ei urmau pentru că Dan Diaconescu este în PNL și... Unde e Dan Diaconescu? E în PNL. Da, e în PNL. Da. Acum am făcut investigații, a fost acum 2 săptămâni la București. V-am spus că am fost și din cauza asta nu vrea să-l dea pe Căștineanu pe post? Exact. Pentru că vă spun, pătăm onoarea partidului PNL. Aha. Înțelegeți? Bun. Ați mai încercat și la alte televiziuni în afară de OTV? Am încercat la Acces Direct. Acces Direct. Știți prea bine, Motanu Felix. Și nu se poate. Mi-a zis omul destul de clar, zice, nu, pentru că e... Motanu Felix. Zice, nu, n-ai nicio șansă. Am insistat cu el în telefonii. Deci, să vedeți noastră ce ciudată e situația în sine. Deci cazul este, vă spun, e strigător la cer. Am încercat la presă. Am încercat la Libertatea. Am sunat patroana respectivă de la șeful redacției de la Libertatea. Da, și e bună ca anchetă de presă, că aveți acte în regulă, nu? Poftim? Aveți acte în regulă, era bună ca anchetă de presă. Da, bineînțeles, sigur că da. Aveți hârtiile, am arătat noi, da. Dar la Libertatea îmi spune cineva, zice, Hager, e prieten cu Dan Diaconescu, nu-ți dai seama că nu... Dar nu trebuie mie să-l dea pe Diaconescu, duc să... Deci, domnul Gheorgheu, vă dau cuvântul meu de onoare. Pe data de 22 am fost la Cotroceni și în acea sală unde se primește... Deci, eram 5 persoane înșelate cu acest post de televiziune. Deci erau doi bătrâni în vârstă de 75 de ani, credeți-mă pe cuvânt, am turbat, care a luat suma de 30 de milioane, dându-i o chitanță și i-a spus consiliera de la președinție, nu avem ce să-ți facem, că nu, deci actul, chitanța aia de mână, și nu putem să cui a dat bătrânul 30 milioane? Păi, nu Diaconescu direct. Nu, cui? Nicos? Racheți, doamne, pirați ăștia OTV-ului. Da, că doar așa trebuie numiți, nu? Da. Că doar așa înțeleg că Nicos nici nu lucrează acolo. Zice că e jurnalist independent, că după aia am luat legătura. Deci când am fost acum 2 săptămâni, am fost la ei în Precizie, unde s-a mutat... OTV-ul din Roman, Diaconescu s-a mutat în studio la nou. Mai mare, da. Și unde este în Precizie? În Precizie, da. Prin ce zonă este? Undeva în Gorjului, Lujerului, acolo până... Mai departe de centru, da. Militar, poftim? Mai departe de centru. Da. Am fost seara la el acolo, să stau de... Nu, domne, refuză categoric. Și fac rost de numărul lui de telefon. A rămas totuși surprins și am explicat, domnul Diaconescu, de ce cazul meu, că așa spune în monitorul de Suceava acest Nicos, că el s-a dus cu reportajul, dar cei de la OTV nu s-au găsit în intersă. Bun. Și atunci îi spun lui domnul Diaconescu, dar zic, de ce cazul meu nu este interesant? Că totuși, vă spun, sunt disperat. Nu conta, zic, dacă încheiam un contract, vă dădeam și acea sumă care, deci, numai să fiu și eu ajutată, pentru că să aducem la cunoștință românilor că există, nu că nu există. Există oameni care ne conduc. Deci, în funcții, chiar și ăștia sunt cei mai mari scroci, credeți-mă. Și sunt foarte indignată pentru că măgăriile care s-au făcut sunt 9 luni de zile și nu s-a făcut. Deci, acest șef de la Serviciul de Investigare a Fraudelor, chiar și ieri am discutat cu dumnealui și am explicat, credeți-mă, disperată, și am spus, omule, cum ați putut să dați acea ordonanță, să trimiteți către... Pentru că pe 14 septembrie am fost în audiență la domnul, am mai avut și o informație, zice, să merg la domnul Hoffman în audiență. M-am înscris la domnul Hoffman în audiență pe data de 14 septembrie. Îi mulțumesc pe această cale că s-a ocupat chiar personal dumnealui, în care dosarul stătea la... Uitați aici. Uitați. Pe data de 14 sunt ajutată de acest domn Hoffman, venit nou la IJP Suceava, în care pleacă dosarul spre parchetul judecătoriei Suceava
La parchetul judecătoriei Suceava mai stă o lună de zile acolo. Vorbesc cu doamna Crina Grescan, prin procuroarea, și aflu informații că sora lui soția lui Cășuneanu este președinta judecătoriei. Și acum vă dau dreptate, domnul Călin Petre. Acest om mi-a spus destul de clar de prima dată în martie, când am vrut să-l angajez: femeie, da, într-adevăr, ai câștig de cauză, deci dar du-te în afară de județul Suceava, fă-ți buletin de orice alt județ. V-a spus avocatul Călin treaba asta. Avocatul Călin, Dumnezeu mi este martor. Zice, du-te și fă-ți, nu mă pot angaja datorită faptului că eu sunt prieten cu el și nu mă... Îi mulțumesc pe această cale că putea să-mi ia banii și știți cum lucrează cum fac alți avocați. Da, să mă ducă pe piste greșite și înțelege? Îi mulțumesc pe această cale că a fost un domn prin excelență și de-abia acum vă dau dreptate că pe o luptă teribilă de 9 luni de zile așa stau lucrurile. Că în județul Suceava nu voi face niciodată nimic. Așa este. Deci, domnul avocat Călin v-a sfătuit să mutați procesul pentru că cumnata domnului Cășuneanu e din sistem. Dumnealui știa mai bine ce caracatiță e în județ și ce influență are acest om și... Deci mă înțelegeți, în parchet, pentru că m-am dus, acum 2 luni de zile, m-am dus în audiență la domnul procuror Mandici și am intrat în audiență și am explicat. Să vedeți ce îmi spune acest domn procuror general. Cine te-a pus să-i dai banii? Păi cine te-a pus să-i dai banii? Păi stai, și zice, că i-am explicat, zic, am făcut și eu mai departe, zic, am înțeles că aici acest individ are influență și zic, pe ce, dacă ai făcut la guvern, dacă ai făcut la asta, ce, îți îngroașă dosar? Asta e vocabular de un om. Și am făcut plângere la doamna pentru această procuroare, pentru că datorită faptului nu mă mai primea instituții. Nu, deci în instituția aceasta publică, deci nu era instituție personală, deci această prin procuroare, deci deci nu-mi dădea detalii absolut deloc de dosarul respectiv. Vă spun, o dramă de ieșit din comun. Credeți-mă, m-am îmbolnăvit și de nervi. 9 luni de zile, nu mai știu, uitați aici. Am să începem, uitați aici. Parlamentul Guvernul României. Puteți să... Nu știu cine e în spatele acestui om, dar uitați aici. Da. Este corect, uitați, un telespectator ne dă un sfat foarte bun, chiar îi mulțumesc pentru că trebuia să-mi vină mie în minte, era de datoria mea să mă gândesc la treaba asta. Doamna Liliana Sebeștin trebuie să se adreseze domnului deputat Ioan Stan, care este președintele Comisiei pentru Cercetarea Abuzurilor. Uitați aici, Parlamentul României, da? Da, dați un pic mai aproape. Da, stați cu... Parlamentul României, Camera Deputaților, Comisie pentru Cercetarea Abuzurilor, da? Da. În atenția domnului Ioan Stan. Da. Da? Uitați aici. Da? Uitați aici. Așa. Da? Da. Aici ștampila, domnul Ioan Stan, președinte Ioan Stan, da? Da, ce vă spune, domnule? Îmi spune așa: confirmăm primirea petiției dumneavoastră înregistrată la comisia sub numărul cutare, dar din păcate aspectele semnalate exced competențe de analiză și soluționare ale comisiei noastre. Pentru rezolvarea situației cu care vă confruntați, vă recomandăm să apelați la consultarea unui avocat care, în funcție de conținutul dosarului, va face distincție între sesizarea administrativă adresată autorității ierarhice și sesizarea judecătorească, ce poate cuprinde atât pronunțarea unei acțiuni civile, cât și a unei plângeri penale, mai ales pe aspectele ce țin de săvârșirea unor fapte. Deci n-ați rezolvat nimic nici acum. Nu. Dar dumneavoastră știați că domnul Ioan Stan este mâna dreaptă a domnului Gavril Mărza? Aoleu. Nu știați? Nu, deci de ce vă spun că... Adjunctul domnului Mărza este domnul Ioan Stan, nu știați treaba asta? Nu. Ei sunt împreună de foarte mulți ani. În tot ceea ce înseamnă politică, au candidat pe același colegiu, au dat zahăr împreună la Vadul Moldovei. Au dat... Dumnezeule mare, uitați aici, Guvernul României, da?
Da, nu, trebuie să aveți răbdare, pentru că ați luat prea repede. Da, stați un pic. Deci fiți atentă la ecran ca să vă dați seama când puteți lua. Haideți să începem, deci Guvernul României, da? Parlamentul României v-am spus. Deci dumneavoastră v-ați exprimat mai devreme că domnul Cășuneanu e prieten bun cu domnul Mârza, da. Și după aia mi-ați arătat răspunsul de la domnul Stan. Dar dumneavoastră vă lipsea o verigă. Nu știați că domnul Stan este... Păi de unde să știu? Știți cum erau pe vremuri frații de cruce. Deci e frate de cruce cu domnul Mârza, știți? Nu, adică relația lor e foarte apropiată. Eu nu am știut de unde, Doamne, iartă-mă să știu. Nu am știut lucrul ăsta. Da, e complicată caracatița asta. Deci, uitați, de la CSM, da? Da. Am făcut... Puteți mișca acum. Da? Da. Așa. CSM. Am făcut la Ministerul Internelor la București. Vă spun, domnul Gheorgheu, că în momentul când... a intrat domnul Blaga, credeți-mă, o zi întreagă am plâns de bucurie. Țin să vă... De ce? Păi când a fost domnul Blaga la putere, a fost poliție la noi în țară. Nu erau atâtea infracțiuni și... Uitați, stați un pic. Parchetul de pe lângă Înalta Curte de Casație și Justiție. Vedeți? Iar din nou de la CSM, da? Poți să miști, da? Da. Așa. De la Cotroceni. Da? Președintele României. Asta e ultima mea speranță. Că domnul președinte Traian Băsescu... Și din Procuratura Suceveană nimeni nu v-a dat un sfat bun? Nu. Pentru că v-am spus, singurul om care m-a ajutat este domnul Hoffman, din poliția IGP-ul Suceava. Eu știam de fapt în IGP-ul Suceava, dar am zis că plecând deci acel tam-tam, care a fost atunci când a fost decapitată poliția din Suceava cu plecarea lui Severin, am înțeles. Deci dumneavoastră sunteți supărată pe doamna prim procuror de la Humor, pe domnul Mandici. Ceea ce am plângere penală împotriva... Mai erați supărat pe toată poliția, în afară de domnul Hoffman. În afară de domnul Hoffman, a fost un domn prin excelență care m-a... Și acum, iar din nou, săptămâna trecută, am rămas foarte surprinsă, găsesc și eu un procuror în parchetul Suceava, un domn foarte onest, domnul Dâmbu, e vorba de domnul Dâmbu. I-am explicat toată, m-a înțeles prin ce trec, nu înțelegea, vă spun că eu trec de la una la alta și așa. Cum să zic, m-am și îmbolnăvit cu nervi, credeți-mă, am 9 luni de zile, duc o luptă teribilă, cu amenințări, cu câte prostii și plus de asta am terorizez copiii, pentru că am fata, din 5 în 5 minute, unde ești? Ce faci? Pentru că vedeți ce se întâmplă. Că până la urmă nimeni din procuratură nu v-a dat un sfat bun, dar până la urmă săptămâna trecută, deci întâlnesc acest domn procuror, deci vă spun sincer, eu am rămas foarte uimită, în care am făcut plângere penală împotriva... Dar ce v-a zis domnul Dâmbu? Cine-i de fapt acest Cășuneanu? Am înțeles că dumnealui l-a trimis în judecată la DNA. Și mi-a explicat toată problema. Dumnealui știa. Deci din toată poliția ați găsit înțelegere doar la domnul Hoffman și din toată procuratura ați găsit înțelegere doar la domnul Dâmbu. Deci telefoane insistente la domnul Ștefan Nicolae, șeful Serviciului de Investigare a Fraudelor, și îl sun într-una, toată vara l-am sunat și am spus, iar din nou, dom'le, bătaie de joc, credeți-mă. Că le-am zis, dom'le, dar vă vine de la Ministerul de Interne. Ce spuneți voi la Ministerul de Interne? Că ce ați făcut de fapt și de trebuie? Uitați aici, urmarea sesizării dumneavoastră, uitați, de la Ministerul de... Urmarea sesizării către Inspectoratul General, Chestor Tobă, dar am făcut unde s-a putut, credeți-mă, la guvern, unde s-a putut, am făcut plângeri peste plângeri, mă înțelegeți? Și am spus, voi ce spuneți la ala? Că acum se dă ordonanță în care să trimite înapoi dosarul pentru dejungerea cum să spun eu, uitați aici. Deci nu știu.
Aveți foarte multe hârtii Da, și nu mai... credeți-mă că nebune și o iau razna, vă spun sincer. Deci, până la urmă, concluzia este, domnul avocat Călin v-a învățat să mutați dosarul din județ. Din județ, da, să-mi fac un buletin de alt județ în afară de Suceava. Deci în afară de Suceava, că nu voi avea niciodată câștig de cauză. Și de asta vreau să-i spun, deci domnule Călin, că a avut perfectă dreptate. Și aș vrea să mai aduc la cunoștință, aceasta este ordonanța care s-a dat. Uitați aici. Pleacă dosarul din nou, bătaie de joc, după 9 luni de zile, dosarul la ei, la Serviciul de Investigare a Fraudelor. Când am intrat pe 14 septembrie în audiență la domnul Hoffman, vine acest domnul Onea Viorel, am înțeles că e al doilea după Todiruț, șeful inspectoratului județean, și vine, deci el era convins, vine cu acel act, păi ai semnat, păi ce am semnat, omule, am semnat pe data de 31, care eu intru, este inadmisibil, haideți să facem dreptate, haideți să am avut, mă rog, o discuție mai aprică cu dumnealui. Păi dumneavoastră ați semnat că aveți de luat bani înapoi, nu? Nu, i-am intrat de intrare în firmă, nu de ieșire din firmă. Da. Și el declară la monitorul de Suceava că mi-a dat 30% din valoare. Mă înțelegeți? Uitați aici, la dosarul cauzei cutare, deci îmi dă 25 de milioane de lei. Uitați aici. Deci vedeți? 25 de milioane reprezentând pe luna august, pentru că eu am avut convenția verbală cu el, să-mi plătească ratele pentru alea 3 luni. Mă înțelegeți? Da. Așa. Și nu mi-a plătit, m-am întâlnit cu doamna directoare de la bancă, vă spun, viață de ea, deci un calvar întreg. Atunci am depistat când m-am întâlnit cu doamna directoare de la, zice, păi nu ți-ai plătit ratele. Cum să nu? Și când, într-adevăr, l-am sunat și zic că tu ai spus că ai plătit ratele la bancă. Și am intrat în incidență. Vă spun, e calvar. În afară de băiatul ăsta care are 13.500 de euro, leasing-ul are din februarie, trebuia să plătească ultima rată și îl țin în șah care nu plătește rata respectivă. Și... Uitați ce spune doamna Dorina. Spune așa, doamna invitată are foarte mare dreptate în ceea ce privește justiția suceveană. 10 ani m-am judecat cu acte în regulă fără să-mi obțin drepturile. Apoi am mutat cazul la București și am avut câștig de cauză. Justiția suceveană este extrem de coruptă. Coruptă nu numai justiția, poliția, justiția și parchetul. Astea 3 instituții, credeți-mă pe cuvânt. Astea 3 instituții, pentru că mai trec chiar printr-o... Pentru că dar vedeți că, totuși, pe de-o parte, dumneavoastră spuneți că în poliție ați găsit înțelegere la domnul Hoffman, că la parchet ați găsit înțelegere la domnul Dâmbu. Că în avocatură domnul Călin v-a spus de bine, adică mai sunt și oameni... Deci să nu generalizăm, pentru că mai sunt oameni de bună credință, dar vedeți dumneavoastră că cei de bună credință... Sunt mai puțini sau mai mulți cei de bună credință? Sunt puțini și nu au nicio putere. Înțelegeți? Că cei ce au puterea sunt cei mai mari, nu? În funcție. Nu... Dar dumneavoastră de unde știți că domnul Cășuneanu... Am fost la domnul... m-am înscris în audiență la domnul Flutur. De la Consiliul Județean. Așa. Uitați aici. Deci, domnul Flutur, domnul Gheorgheu, vă spun, acest domn Flutur, vă dau cuvântul meu de onoare. În 2002 eu nu l-am cunoscut pe acest om. Mie îmi trebuia să... Dacă era inspirat, luai bara 2 secunde și se vedeau numele de pe ștampile. Dacă era inspirat, asta. Da, mai rețineți un pic. Exact cum trebuia să-mi vină mie ideea cu abuzurile, știi? Și aici, Consiliul Județean, secretar. Nu, s-a văzut. Da, antetul de sus, da. Pentru că, am intrat în audiență, domnul Flutur mi-a zis exact să mă adresez organelor competente. Deci dumnealui nu mă poate... Corect, pentru că nu e Consiliul Județean în măsură... Atât ce știa de dumnealui, a zis că personal chiar nici nu-l cunoaște. Și că poate găsim are putere, zic, ca președintele Consiliului Județean, zic, poate... Da, dar nu, Consiliul Județean nu poate difuza, nu poate rezolva litigii judecători. Dar spuneți-mi, de unde știți că domnul Cășuneanu e prieten, cum a spus, bot în bot cu domnul Mârza? Așa v-ați exprimat, nu? Că a zis că-s bot în bot. Cum adică? Tot timpul
auzeam de... Păi unde? La domnul Mârza. Domnul Mârza încolo, domnul Mârza încoace. Deci, Domnul Cășuneanu, foarte bun prieten cu domnul Mârza. Da. De multe ori chiar și la diferite... Pe la Consiliul Județean, când era domnul Consiliul Județean. Da. Asta știu din sursă proprie. De ce vă spun că eu îl apreciez foarte mult pe acest domn Flutur? Știți de ce m-a lăsat uimit acest domn Flutur? În 2002, când eu am licitat acei 3000 de metri, dumnealui era undeva la Rom Silva. Era la Suceava. Și mie îmi trebuia să iau un parchet în exploatare undeva 7000 de metri, bun de tot. Și chiar mi-a zis cineva, zice, să nu cumva să te duci cu șpagă la acest unghi, zice, te scui pe noi și te scoate afară și niciodată... Și de asta eu am rămas foarte... Deci un om legist cu foarte... Domnul Flutur. Da, pe cuvânt. Uitați ce spune domnul Ionițoaia Constantin din Fălticeni, ne spune un banc cu pildă. Zice așa, un cetățean sărac sună la Doamne și cere 1000 de euro pentru că nu are bani de pâine, fân pentru vacă, etc. Ajunge plicul acasă la cetățean, dar când îl deschide găsește numai 500 de euro. Ajunge nevasta cetățeanului acasă și îl găsește supărat pentru că hoții au furat 500 de euro din plic. Ia nevasta plicul, se uită la el și citește la expeditor. Guvernul României. Deci banii au fost impozitați până la urmă. În regulă. Ce ar mai fi de adăugat, pentru că eu vreau să ne îndreptăm spre finalul emisiunii? Ce să... Deci domnul Cășuneanu, motocicliști, v-a trimis, da? Da. Prieten bun cu domnul Mârza, da? Câte intimidări din astea, dar era domnul pentru Mârza, să-mi retrag plângerile respective. Nu. Domnul Băișan era cu motocicleta, da? Cine? Domnul Morhan, da? Domnul Gheorghiu, ce să mai zic? Asta e viața în Suceava. Deci, credeți-mă, e corupție mare în aceste două instituții. Nu știu cum îl ascund, nu știu cum îl ascund, ce fac acești oameni, cum își permit. Deci unul fură găieră și ăla în pușcărie și ăsta care am fost personal și am discutat și cu domnul Sfei și am explicat, deci oameni buni, deci credeți-mă, păi că nu e de găsit, că nu știu ce naiba pe unde mai e, deci vă spun sincer, eu rămân stupefiată. Colegii îmi fac semn că am depășit spațiul de emisie, de-aia mă uitam în zona respectivă. Da. Avem un ultim mesaj în această emisiune, după care nu mai luăm mesaje. Urmează buletinul de știri. Prisăcarul Vasile din Adâncata spune așa: am avut un caz asemănător cu al doamnei Liliana și vă dă și un sfat, dacă acceptați sfatul. Spune așa: am apelat la domnul Milici. Milici fiind cine? Este un domn de la PSD. Da, păi, na. Mi-a spus că a vorbit, deci doamna a vorbit cu domnul Milici, mi-a spus că a vorbit cu domnul Vanghelie și astfel mi s-a rezolvat problema. Apelați la Doamne Dumnezeu, apelați la domnul Milici cu încredere, spune doamna respectivă. Deci Doamne Dumnezeule, deci dacă vorbiți cu domnul Milici, va interveni la domnul Vanghelie și astfel dumneavoastră, dacă veți apela la domnul Milici cu încredere, spune prisăcarul Vasile din Adâncata, vi se va rezolva problema, pentru că așa a pățit omul. Deci prin domnul Milici ajungând la domnul Vanghelie... E ultimul lucru care, deci, să mai apelez la acești indivizi din PSD. Credeți-mă, eu deci pe cont propriu, știu ce... Doamne Dumnezeu... Păi ați apelat la domnul Stan de la Comisia de Abuzuri. Eu n-am știut, acum vă aud pe dumneavoastră că domnul Stan... Deci am apelat peste tot, credeți-mă. Toate instituțiile posibile și imposibile. Ultima speranță, care este președintele României. Deci, înțelegeți-mă. Am făcut iar din nou la guvern, am făcut la parchetul general, am fost la CSM, le-am explicat exact prin ce trec și... Deocamdată nimic. Nu știu, acum nu știu. Stimați telespectatori, după atâta politică în emisiunea noastră, sper că v-a făcut plăcere să mă urmăriți o emisiune cu de-alea omenești, cum se spune, cu probleme de care se izbesc oamenii de rând, probleme de zi cu zi, și cred că în plină campanie electorală a fost binevenită o astfel de emisiune în care
doamna Liliana Sebeștin, care a fost refuzată de mai multe posturi de televiziune, a găsit și înțelegere. presa, Libertatea, ieri m-a sunat de la Gardianu, de la București, credeți-mă, am rămas stupefiată de ceea ce aud. Deci îmi spune băiatul care a făcut acel articol, zice, uite, am fost la șeful meu și nu-mi dă voie să-l pun. De ce? Păi zice, șeful în PNL. Incredibil. Am crezut în PNL, da? PNL, da. Șeful de la Gardianu. Ține foarte mult PNL-ul Libertatea nu, OTV-ul nu, acces direct nu, ceea ce emisiunile care, deci cu problemele, deci vă spun, sunteți singurul post de televiziune care am găsit și eu să aduc la și la televiziuni locale n-ați încercat, nu? Poftim? Televiziuni locale, n-ați încercat care am încercat la Paul Ciurar, la dincolo, când am ieșit pe 14 septembrie, eram invitată la Paul Ciurar și ca... Dar unde lucrează acest domn, că nu cunosc? E jurnalist la Plus TV. Da? Ați încercat și la Plus TV? Am de o lună de zile de pus acolo, deci mi-a luat interviu și tot îl întreb, mă, când ai? Când ai, domnule, și nici la Plus TV n-ați găsit înțelegere? Nu. Pe acest Paul Ciurar îmi spune mie, zice, zic, hai, care e problema? Am înțeles că e PNL-ul, iar din nou, să nu împătăm onoarea PNL-ului. Are Plus TV o legătură cu PNL-ul? Deci aici e culoarea politică. Dar nu știți cine e patronul de la Plus TV? Nu știu cine. E purtătorul de cuvânt de la PNL, domnul Doroftei. Da. Domnul Doroftei e patronul postului de televiziune Plus TV și e și purtător de cuvânt la PNL în același timp. Nu care cumva să credeți că e a domnului Băișanu, nu. Deci a domnului Doroftei. Da. Vă spun prin ce am trecut. Nu mi-am imaginat aceste trusturi de televiziune, nu vedeți, nu știu ce să mai zic. Deci OTV nu, Plus TV nu, Acces Direct nu, Gardianu a zis că nu-i lasă șeful, la Plus TV tot șeful nu-i lasă sau cine? Da, tot, pentru că PNL-ul, deci pătăm pe onoarea PNL-ului, pentru că acest individ a fost în 2006, când a fost cine a fost cu toată măgăria care a făcut-o cu acel sediu achiziționat la suprapreț. Care acum aud iar din nou, am stat săptămâna trecută de vorbă și cu un domn procuror de la DNA, înțelegeți? Păi Liliana, tu ai trăit picior mare. Pe dacă am trăit picior mare, domnul procuror, am trăit când m-a dus mintea, înțelegeți? Și am trăit pe banii mei, eu n-am luat un leu, deci am lucrat pe asta, îmi reproșează mie domnii de la IJP Suceava. Deci s-au interesat la colegii dumnealor la Onești, păi știi să-mi reproșezi, păi ai lucrat pe cont propriu, păi nu-ți plăteai cotizație, nu-ți plăteai taxa de protecție și n-ai avut spate. Zic, domnii mei, dacă atâta timp m-a dus mintea, spate pentru ce? Cotizații pentru ce? Că lucram cu banii mei. Deci mă înțelegeți, eu 93, pe firmă se poate verifica, chiar am zis că deci m-am înscris în audiență la doamna Chioveși la București, deci să fiu verificată la sânge. Eu 93 am luat 1.000.000 din bancă, atât. Restul, deci până în 2003 nu am luat un leu și n-am lucrat pe banii nimănui, am lucrat pe cont propriu. Da, domnii de la IJP. V-ați interesat bine și ați primit. Și ceea ce eu am avut foarte multe probleme cu indivizii de la noi, de la Monești. Mi-au făcut... Deci cine m-a lucrat pe mine cu această cisternă care a plecat în 2002? Acești domni de la Serviciul de Investigarea Fraudelor, de la noi, de la Onești. Deci vă spun... rămâne totuși ca ultimă soluție, dacă e să ajungeți la domnul... Eu vreau să mai fac ceva care acest Severin, vă dau cuvântul meu de onoare, acest Severin trăiește o dramă care am trăit-o eu în 2002. Pentru că eu în 2002, dacă nu aveam o informație în care să plec din Onești, pentru că acest polițiști... Da, a avut și domnul Severin informația, dar la asta că nu e că l-a extradat din Austria. Poftim? Păi și domnul Severin a avut o informație și a plecat, dar a fost extradat din Austria înapoi. Asta poate nu știați. A stat în Viena ani de zile fugit domnul Severin. Că domnul Severin are mai multe capete de acuzare. Păi capete de acuzare, dar capetele astea de acuzare posibil să fie dosare instrumentate la comandă. Deci credeți-mă, acest Severin, eu nu-l cunosc, deci am lucrat... Câți ani a fost plecat în Austria domnul Severin? Vreo 4-5? Mai bine? Când a fost cu domnul Stoleru?
Din cauza domnului Severin a fost arestat un colonel de poliție care a fost aici în emisiune și a făcut pușcărie 3 ani de zile. No. Au fost mai multe acolo, să știți. Nu cunoașteți cazul bine. Nu cunosc cazul, dar eu zic că... Domnul Stoleru n-ați auzit, nu de domnul Stoleru. Stoleru fiind cine? Fost colonel de poliție, colonel în rezervă acum. A făcut 3 ani de pușcărie, domnul colonel Stoleru. Din ce cauză? Odată cu fuga lui Severin Tcaciuc din țară. Păi, acest Severin, am înțeles că i s-au instrumentat dosare la comandă, deci a trăit aceeași dramă ca și mine. Pentru că eu în 2002, dacă eu nu plecam din Onești, deci credeți-mă, dacă nu plecam din Onești, acești indivizi polițiști scăpau alte capete care erau băgați până la gât. Deci eu n-aveam Era o concurență de afaceri. Mă înțelegeți? Da, poate ar fi o șansă să ajungeți prin domnul Milici la domnul Vanghele, poate. Doamne ferească-mă Dumnezeu. Nu. Doamne ferească-mă Dumnezeu, nu. Eu propun să punem aici punct emisiunii. Doamnă, noi vă mulțumim pentru prezență. Eu vă spun, stimați telespectatori, că această emisiune va putea fi urmărită în reluare mâine, dar mâine nu la 10, că am zis că la 10 avem o transmisiune în direct de unde? Din țară, de undeva, o transmisiune în directă cu președintele României Traian Băsescu, care se va încheia la ora 12 și atunci la 12 vor fi știrile Bucovina TV și după care această emisiune în reluare, deci în jurul orei 12:30, dacă veți dori să vedeți în reluare această emisiune. Eu vă spun noapte bună, rămâneți alături de noi pentru că... tare mult că am fost, în sfârșit am găsit un post cu suflet mare în care să-mi exprim și eu durerea. Până la urmă, ăsta e unul din rolurile noastre. O seară plăcută, urmează știrile Bucovina TV.